Dumnezeule, cel veșnic răbdător și mângâietor al celor cu inimă curată, cel ce cu răbdare asculți pe cei ce se roagă ție și primești la tine pe cei ce te caută, nu mă lăsa astăzi fără ajutor, căci în tine îmi pun năzuință. Nu mă lăsa astăzi fără îndrumare, căci pe tine vreau să te urmez. Nu mă lăsa astăzi fără bucurie, căci cu bucurie vreau să îți pomenesc numele. Slujit și împlinit fie astăzi cuvântul tău, Doamne, căci cuvântul tău mă face fericit. Amin. Stăpâne Hristoase, Sfinte Doamne, prea cinstite și fără de prihană Mântuitorule, Cel ce locuiești veșnic în lumina cea nepătrunsă și neapropiată, ascultă ruga mea și îndepărtează toți demonii ce au fost trimiși asupra mea și mă izbăvește de viclenia vrăjmașilor, văzuți și nevăzuți. Dezleagă-mă Tu pe mine, împărate al împăraților, împreună cu toate ale casei și familiei mele și ale celor apropiați mie. Dezleagă-mă, Doamne, de toate legăturile satanei, de toate farmecele, magiile sau puterile necurate. Împiedică, Doamne, orice lucrare a dracului din viața mea și fă ca nicio vrajă să nu se mai abată asupra mea. Și dă-mi mână de ajutor, păzește-mă, curățește și sfințește sufletul meu ca un bun și veșnic ocrotitor, care pentru mântuirea sufletelor noastre te-ai pogorât pe pământ. Așa, Atotputernice, eliberează-mă pe mine de toate legăturile șarpelui, făcute pe pământ sau sub pământ, cuvântate sau necuvântate, scrise sau nescrise, de fier sau de piatră, sau de lemn sau de sânge, sau prin necurăție, sau prin străpungere de ace, sau în orice alt fel au fost făcute, și dacă au venit de pe uscat, sau din mare, sau din fântâni, sau din morminte, sau din orice alt loc, în ceasul acesta, cu puterea ta cea mare, spulberă-le, sfărâmă-le și distruge-le urma, și acoperă-mă, Doamne, ca să nu mă mai ajungă în veci uneltirile diavolești. Zdrobește cu puterea slavei tale toate lucrările potrivnicilor, pustiește, distruge și alungă pentru totdeauna din viața mea blestemul, boala, mânia, nenorocirea, invidia, lenea, lăcomia, neputința, prostia și mândria demonului de amiază. Și iartă-mi, Doamne, toate rătăcirile și greșelile, știute și neștiute, pentru sfânt numele Tău, căci binecuvântat ești acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Dumnezeul meu, izvor nesecat de salvare și de fericire, Cel ce vindece de îndată toate rănile trupești și sufletești, Cel ce te-ai arătat nouă după marea mila ta și ne-ai spălat de toate cele rele, dezleagă-mi casa, lucrul și toate ale mele de orice legătură necurată, cuvântată sau necuvântată, scrisă
sau nescrisă, de fier sau de piatră, sau de lemn, sau de sânge, sau săvârșită prin ardere, sau prin cânt viclean, sau prin străpungere de ace, sau oricum ar fi fost făcută, sfărâm acum dorințele dușmanilor și toată lucrarea lor. Alungă, înlătură și izgonește toată lucrarea diavolească, toată calea și toată viclenia trimisă asupra mea. Vindecă-mă de voința cea rea, de privirea cea pismașă și lacomă, a ochilor celor făcători de rele. Fie că vraja a fost trimisă asupra mea cu voie sau fără voie, sau cu răutate, sau cu invidie, sau cu dorință, sau cu nerușinare, fie că m-a țintit pentru frumusețe, sau pentru putere, sau pentru bogăție, sau pentru cele bune din viața mea, oricum ar fi fost, Doamne, spulberă și arde Tu voința uneltitoare și fă neputincioasă bântuirea ei. Gonește și stârpește Tu tot sfatul rău, tot blestemul și farmecul necurat și izbăvește-mă cu puterea Ta de toată stricăciunea și supărarea, ca să-ți pot cânta cu mulțumire slava, căci Tu ești ajutorul meu și de aceea nu mă tem de ce mi face mie omul și nu mi-e frică de cele rele și mă încred în Tine că mă vei păzi și că vei umple inima mea de bucurie și mă vei feri de tulburarea amăgitorului în toate zilele mele. Amin. Stăpâne Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Creatorule, sfânt și slăvit ești, Împăratul împăraților și Domnul domnilor, slavă Ție, Tu, Cel ce locuiești în lumina cea nepătrunsă și neapropiată, pentru rugăciunea mea, depărtează demonii și stinge viclenia lor, revarsă ploaie la bună vreme peste tot pământul și fă-l să-și dea roadele lui, copacii și viile să-și dea de plin rodul lor, femeile să fie dezlegate, acestea și toată lumea mai întâi fiind dezlegate, dezleagă și toată zidirea de toate legăturile diavolești și dezleagă-mă pe mine împreună cu toate ale casei mele de legăturile satanei, ale magiei, ale farmecelor și ale puterilor potrivnice. Împiedică Tu, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, toată lucrarea satanei. Tu, Cel ce dai dezlegare de magie, de farmece, de vrăji și de toate lucrările satanicești și de toate legăturile lui, distruge toată lucrarea vicleană prin pomenirea preasfântului Tău nume, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Așa, Doamne, Stăpâne a toate, auzi-mă pe mine, nevrednicul slujitorul Tău, și dezleagă-mă de toate legăturile satanei, și dacă sunt legat în cer sau pe pământ, sau cu piele de animale necuvântătoare, sau cu fier, sau cu piatră, sau cu lemn, sau cu scriere,
sau cu sânge de om, sau cu al păsărilor, sau cu al peștilor, sau prin necurăție, sau în alt chip, sau dacă din altă parte au venit, din mare, din fântâni, din morminte, sau din orice alt loc, sau dacă au venit prin unghii de om, sau de animal, sau ghiare de pasăre, sau prin șerpi, sau prin pământul morților, sau dacă au venit prin străpungere de ace, dezleagă-le pentru totdeauna în ceasul acesta, Doamne, cu puterea Ta cea mare. Dezleagă-le pentru totdeauna în ceasul acesta, Doamne, cu puterea Ta cea mare. Tu, Doamne, Dumnezeul nostru, care cunoști și știi toate, dezleagă, sfărâmă și distruge acum toate lucrările magiei și păzește-mă cu toate ale casei mele de uneltirile diavolești. Zdrobește cu însemnarea cinstitei și de viață făcătoarei cruci toate puterile potrivnicilor. Pustiește, distruge și depărtează pentru totdeauna toate lucrările magiei, vrăjitoriei și fermecătoriei. Așa, Doamne, auzi-mă pe mine și dezleagă-mă de demonul de amiază, de toată boala și de tot blestemul, de toată mânia, nenorocirea, clevetirea, invidia, farmecele, nemilostivirea, lenea, lăcomia, neputința, prostia, neînțelepciunea, mândria, cruzimea, nedreptatea, trufia și de toate rătăcirile și greșelile știute și neștiute, pentru sfânt numele Tău, că binecuvântat ești în veci. Amin. Nu uita să împarți această rugăciune și cu alte persoane din viața ta și dacă nu ai făcut-o până acum, abonează-te la canal pentru și mai multe rugăciuni creștine. Dumnezeu fie cu tine!